Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. În această dimineață vreau să împărtășesc cu tine ceva care să ne ajute să schimbăm modul nostru de a aborda viața creștină sau de a, cum să spun, de a să schimbăm percepția, dar care apoi să schimbe comportamentul nostru. Uneori poți să faci ce este bine, dar să nu ai rezultate care trebuie să le ai sau care puteai să le ai din cauza aspectul care vom aborda în această dimineață. O să citesc din nou versetul 3 și 4 din Estera 1. Citim această carte care la început ne descrie un rege și împărația lui și vrem să vedem ce se întâmplă într-o împărație. Pentru că ce se întâmplă atunci în împărația respectiv este o umbră a ce se întâmplă în împărația unde noi trăim. Universul creat de Dumnezeu, universul unde Dumnezeu este împărat. Împăratul Ahasveros ședea atunci pe scaunul lui împăratesc la Susa, în capitală. În al treilea an al domniei lui, a dat un ospăt tuturor domnitorilor și slujitorilor săi, capetenile, oștirilor, perșilor și merșilor, mai mari și cap ținuturilor s-au strâns înaintea lui. El a arătat bogăția străluciei, cită împărație lui și slava minunată a mărimii lui în multe zile, timp de 180 de zile. După ce au trecut aceste zile, împăratul a dat întregului popor care se află în capitala Susa, de la cel mai mare până la cel mai mic, un ospăt care a ținut 7 zile în curtea grădinii ca să împărătește. Ieri vorbeam de unde vrei, la ce ospăți. Există ospăți și ospăți. La ce ospăți vrei să mergi? Ospăt de 7 zile sau ospăt de 180 de zile. Toți erau în împărăție, dar toți n-au văzut bogăția slavă împărăției. Da? Cei care au fost în curtea grădinii s-au bucurat, s-au minunat, dar nu se imaginează ce au văzut celălalt timp de 180 de zile. Și zic din nou ce am zis ieri, trebuie să înțelegi că în poporul lui Dumnezeu există oameni care au văzut lucruri care noi nici nu ne imaginăm. Nu că l-au vizat, l-au văzut, l-au trăit, dar noi nici nu le imaginăm și nici ei nu să ne spună, știi de ce? Pentru că nu vom crede. Și sunt deja destul de dezbateri în lumea creștină, nu e nevoie, ei sunt așa de înțelepți, nu e nevoie să adaugă altele. Avem destul. Dar aș vrea să fii conștient de asta. Mi s-a întâmplat să am două experiențe. Am avut mai multe, dar există două care am avut. Nu-mi imaginam că puteam să le trăiesc. Nu zic că fac parte de, cum să spun, de ce restrâns, nu, sunt departe. Dar, adică sunt departe de a fi unde trebuie să fiu. Dar, când mă gândesc la, am zis, ok, tu așa de cum, imperfect cum ești, ai experimentat asta.
Și atunci am zis, mă gândesc la cei care sunt desăvârșiți. Oare ce au experimentat și nu ne pot împărtăși? Aș vrea să fii conștient de asta. Pentru că aș vrea să-ți dorești să experimentezi ce regele are de împărțit, să-ți arate. Ok. Acum azi, hai să vedem un lucru. Atunci când împăratul a hotărât la slujitori, la domnitori, a hotărât, ok, vreau să le arăt lucruri deosebite ale împărăției. El a hotărât, i-a invitat, ei au venit. Dar, ca să le arate ce avea de arătat, pentru că bogăția lui era așa de mare și pentru că capacitatea omului de a vedea și de a percepe și a descoperi nu este neapărat așa de mare. El a avut nevoie de jumătate de an. Ce lecție spirituală te învață dimensiunea stomacului tău? Te învață că oricât de gourmands ai fi, există ai o capacitate limitată de a primi și de a consuma informații. Și atunci, bogăția regelui nostru, puterea lui, înțelepciunea lui, este așa de mare că trebuie mult timp. Trebuie timp ca să ne arate ce vrea să ne arate. Dacă înțelegem acest lucru, noi trebuie să fim oamenii care trăim, când e vorba de lucrurile lui Dumnezeu, trăim în urgență, alergăm, nu ne plimbăm. Și ce facea Pavel? Zice, uit ceea ce este în spate și alerg înainte. Pavel nu mergea, alerga. Am impresie, poate greșesc, dar e impresie care o am, că noi astăzi ne plimbăm. Când e vorba de lucrurile lui Dumnezeu, ne plimbăm. Am impresie că avem tot timpul. Și aș vrea să-ți spun că o învățătură bună poate să fie periculoasă dacă ți este dat prea lent. Pentru că înainte să ajungi la lucrurile care trebuia să ajungi, viața a trecut deja. Cum se spune la cei din Corint, voi care trebuia de mult să fiți stăpâni, părinți, să stăpâniți, aveți încă nevoie să vorbiți de lucrurile elementare. Și problema este aceasta. Dacă trece mult timp și noi avem încă nevoie de lucruri elementare, adică nu ne-am maturizat în ceea ce trebuie să știm ca să devenim maturi. Și ce înseamnă? Trecem din viața aceasta la cealaltă fără a împlini ce trebuia să împlinim. Pentru că un copil nu poate împlini oricât de dedicat ar fi un copil, oricât de ascultător ar fi un copil, nu poate împlini lucrarea unui om adult matur. Când eram copil, pot să întreb mama mea, pot să întreb pe rodele pe unchi, în general, în afară de anumite momente, dar în general, făceam, când, de exemplu, eram trimis să fac ceva, mă duceam și făceam. Momentele unde nu făceam, știi, chiar mă amintesc, erau momente când deveneam rebel, era când
Ziceam, stai puțin. Dacă mă trimiteți să spăl vase, mă duc să le spăl. Când vine rândul, atunci trăiam la bunică. Și mai trăiam cu niște verișori. Zic, când vine rândul verișorului, era unul mai special. Nu facea. Și într-o zi am zis, nici eu nu mai fac asta, zic. Pentru că el nu face și nu-i ziceți nimic. De fapt, ba, veniți și spălați în locul lui. Deci atunci, ca momentul când eram rebel, zic, nu fac nici eu. Da, în fine. Deci mă întorc. Mergeam și făceam. Dar oricât de dorință aveam să respect adult, să fac ce mi se spune. Când eram adolescent, când eram mic, ceea ce cu adevărat am fost chemat, nu puteam să fac atunci. Pentru că trebuia să am o anumită maturitate, nu doar dorință de a asculta. Acum când sunt adult, îmi doresc să fiu ascultător cum eram când eram mic. Dar de asta cred că trebuie să mă fac din nou ca un copilaj. Ca să pot să văd, să pot intra în împărăție. Aș vrea să fii conștient de acest lucru. Un imatur nu are cum să facă oricât ar vrea el. Ceea ce vrea să facă un matur. De aceea maturitate este important. De aceea să nu crezi că ai tot timpul. A fost momente unde m-am pus de câteva ori, de când am început meditațion cotidian, pentru că am început mai întâi cu vorbitor de franceză înainte să încep cu vorbitor de limba română. Deci de atunci și când am început și în limba română, de câteva ori, poate de 3 ori, ceva de gen, de câteva ori, mi-a venit în cap să mă opresc. Mi s-a întâmplat dimineața când m-am trezit și am zis, până când un gând vine și zice, până când vrei să faci asta? Vezi că ești obosit, vezi că ar trebui să te oprești. Chiar când am început la franceză, o soră mi-a scris și mi-a spus, Glenn, cotidian, adică cotidian înseamnă în fiecare zi. În fiecare zi vrei să faci asta. Oare vei putea? Bine, ea era bine intenționată, dar cred că în spate era altcineva. Pentru că același gând a mai revenit. Până când vrei să faci tu asta? Dar azi dimineață, când îmi dau seama că avem timp scurt și mult de perceput, de înțeles, atunci e de dorit să fac asta în fiecare dimineață. Pentru că este urgent să ne maturizăm, e urgent să mă maturizez pentru că și eu învăț foarte mult acum când împărtășesc cu voi. Este urgent. De ce? Pentru că trebuie să ne maturizăm. Uite Domnul Iisus. Domnul Iisus, nu e așa că este exemplul nostru. Modelul lui de învățare este accelerat. Domnul Iisus nu a învățat ucenici ceva de genul, aveți tot timpul. Aveți tot timpul să învățați asta, poate să treacă 10, 20 de ani. Nu. Domnul Iisus în 3 ani aproape. În 3 ani. Tipul de învățare a Domnului Iisus era așa accelerat. Uite ce se întâmplă. Că după aproape 3 ani, Domnul Iisus ajunge la un punct unde zice, și asta chiar vreau să citesc, în Ioan 16, spune așa. Hai să găsesc acest pasaj. E foarte important. Deci, Ioan 16, așa, versetul 12. Deci asta este când el e gata să plece. Da? Și vorbește cu cei și le spune așa. Mai am multe
mai am să vă spun multe lucruri, dar acum nu le puteți purta. Deci modul lui e așa accelerat. A ajuns la un punct unde zice, mai am mult, dar voi nu puteți. Am atins capacitatea limită. Voi acum nu aveți cum să primiți ce am să vă spun, dar mai am mai mult să vă spun, dar nu le puteți purta. Deci, în timp acest scurt, învățătura lui a fost așa accelerată, vreau să spun. N-a luat tot timpul din lume, a mers repede, încât ajunge la un punct unde zice, nu, deja, nu pot să vă spun mai mult. Dar există mai mult, dar nu pot să vă spun. Și noi 10 ani, 15 ani, avem aceleași cunoștințe bazice. Mă întreb, oare care sunt lucrurile astea mai multe care avea să le spun? Ai. Seigneur, nu avem tot timpul. Avem un timp limitat. Și e nevoie de timp ca să asimilăm, să primim anumite lucruri. Regele are nevoie de timp să ne spună. De fapt, când Domnul Iisus spune ce face, învăța. Când învăța ce face, arată. Regele are nevoie de timp. Are nevoie să-i dai timp ca să-ți arate. Deci, te rog, să nu-ți dorești să te duci, să pleci din lumea aceasta doar cu cunoștințele care le ai acum, pentru că există mai multe. Și când vorbesc de cunoștințe, vorbesc de ceea ce Dumnezeu vrea să-ți arate, ca viața ta, experiența vieții tale aici pe pământ să fie transformată. Toată viața învăța este adevărat, dar există un anumit minim de lucru care trebuie să le învățăm repede. De ce? Ca să le trăim. Dumnezeu să te binecuvânteze.